Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie 2024 pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. La mulți ani celor născuți în luna septembrie, să aveți parte de o zi minunată și să vi se împlinească toate dorințele așa cum vă urez întotdeauna și vouă și la toată lumea, da? Această etalare este una generală, nu uitați de acest aspect. Dacă rezonează ceva cu situația voastră, bine, dacă nu, lăsați aici mesajele că vor ajunge la cei care au nevoie să le asculte și vă recomand în același timp să vedeți etalările semnului zodiacal în care voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a putea completa cât mai bine și cât mai mult această etalare, da? Bun, trecem la treabă să vedem care sunt primele 3 mesaje de la oracol pentru luna septembrie. Ce trebuie să știți pentru această perioadă. Wow, iubire romantică, avem aici iubire, amor, fericire, wow, în sfârșit, ce lucruri frumoase văd la fecioară, îmi place. Și nu te îngrijora, ți se spune următorul mesaj. La capătul cărților avem aparențe false. Ce facem? Ce facem? Ești tu aici într-o poziție în luna septembrie, în poziția în care lași să se vadă doar frumosul, îmi vine să spun, în viața ta, dacă deja ai o relație sau, aici la voi e despre relații, dar vom vedea ce vor să ne spună cărțile tarot, da? Pentru că această conexiune poate fi nu neapărat o relație de iubire, ci poate fi o relație de prietenie, nu știu, da? Dar aici este vorba despre arătă doar fața frumoasă a vieții mele și poate că eu am aici niște problemuțe sau preocupări, da, bătăi de cap în viața mea reală, care nu e chiar atât de fericită. Aici există 2 imagini pe care tu încerci să le dai și de-aia vorbim despre aparențe false. Acum, luna septembrie mie vine să spun că este despre conexiuni, iubire, fericire și despre a vedea pozitivul din relațiile tale sau din conexiunile tale, dacă vrei, în această perioadă. A vedea doar partea luminoasă. A nu încerca să, îmi vine să zic, să dai cu buta în baltă, nu știu de ce, să rămâi încă în întuneric, ci a te duce către lumină, fericire și iubire. Da? Nu neapărat în relații, iubire și fericire să fie în jurul tău în luna septembrie, da? Cu toate că vedem că aceste mesaje au conotații de iubire. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile tarot. Foarte interesant, începem aici la voi. Este luna voastră. Să vedem ce vor să ne spună cărțile tarot pentru voi, pentru luna septembrie. Pentru alții dintre voi vi se spune să nu vă mai bateți capul sau să vă mai îngrijorați cu, vezi, Doamne, poate dacă sunteți singuri să ziceți, aoleu, eu nu o să fiu niciodată fericit, nu o să găsesc niciodată pe nimeni, da? Nu, încercați pur și simplu. Încercați pur și simplu să fiți voi, îmi vine să spun. Nu încercați să păreți ceea ce nu sunteți doar ca să atrageți în viața voastră fericirea, de exemplu. Da? Interesant. Hai să vedem situația. Pași de monede. În mintea ta, magicianul. În subconștient, cavaler de monede. În trecut, 5 de cupe. În viitor, regina de spade și concluzia, regina de bâte. Wow, interesant! La capătul cărților avem îndrăgostiții, avem această conexiune sau avem această
răscruce în care eu trebuie să aleg ce să aleg, să mai aleg întunericul sau lumina, grijile sau fericirea, aleg falsitatea, aleg să arăt ceea ce sunt sau aleg să îmi pun mască în continuare. Depinde, pentru fiecare dintre voi e diferit, bineînțeles, dar este un moment de, n-aș spune de, cum se zice la noi, de cumpănă, ci este un moment de răscruce în care eu, în puterea mea stă să aleg, îmi vine să zic binele sau răul, nu știu de ce îmi vine asta să zic. Da? Avem dualitate și aici, dualitate și aici. Întuneric, întuneric, lumină, lumină. Da? Bun, hai să vedem. Ca situație, avem pajul de monede care ne arată pentru unii dintre voi o intenție serioasă. Că e a voastră, că e a altor persoane, nu are importanță aici. Ceva, situația în luna septembrie se arată serioasă. În mintea ta este foarte încrezătoare, îmi vine să spun, în situația respectivă. Ai credință, nu credință religioasă, ci încredere totală că vei putea. Pentru că și mintea subconștientă este foarte coerentă. Mintea subconștientă știe că atâta timp cât ai credință sau încredere în tine însuți și faci pași către a construi și ești perseverent pe poziție și continui să construiești, vei ajunge, bineînțeles, la rezultate. Da? Este vorba despre concepția pe care tu o ai de construcție în această viață către a construi ceva pozitiv sau, după cum am zis aici, a construi în continuare falsitate sau, nu știu, hai să o numim păcăleală, dacă vrei, că, na, fals sună urât. În trecut, acum, tot ce vedem aici în momentul prezent este pentru că în trecut tu ai trecut prin situații dezamăgitoare, prin situații dureroase, triste, de pierdere, ai pierdut probabil tot felul de, poate și trenul din gară, l-ai pierdut, atenție, da? Pentru unii dintre noi, atunci când credem că am pierdut trenul, nu mai vine altul, dar întotdeauna vine. Dar ai niște experiențe dezamăgitoare în viața ta, indiferent de context, că este pe plan amoros sau că este pur și simplu o lecție de viață dezamăgitoare. În viitor vedem Regina de Spade. Regina de Spade este pragmatică, este cea care într-un mod foarte realist își asumă ce vrea să trăiască, își asumă alegerile pe care le facem. Dacă tu ai de făcut o alegere aici, vedem că vei fi asumat și vei lua decizii care să fie, după cum am spus, pragmatice. Nu vedem emoții aici. Lipsesc emoțiile. Avem pământ, avem aer, avem foc. Nu avem emoții decât astea triste din trecut. E ca și cum, aici cu Regina de Spade, e ca și cum Fecioara își spune sie și își face o promisiune, dacă vrei, un jurământ, că de acum înainte ea încearcă să construiască, va încerca să construiască, dacă are cu cine, da? Încrederea trebuie să existe, dar nu va crede în altcineva să construiască singur ceva, crede în primul și în primul rând în actele ei, în pașii pe care Fecioara le consideră că sunt cei care trebuie făcuți. Da? Încet, dar siguri.
Concluzia acestei etalări este regina de bâte. Din nou vorbim despre foarte mare încredere, despre a recunoaște aici cu regina de spade că avem nevoie și de, ca să fie o construcție sănătoasă în viața noastră, avem nevoie și de șarm. Este vorba de a învăța, probabil, să fii atât mental cât și șarmant în același timp. A fi un cuceritor. Nu vorbim doar pe plan emoțional, atenție, nu vreau să specific că vorbim despre cupluri aici sau despre iubire neapărat. Vorbim despre cum mă conectez eu cu lumea din jurul meu, într-un mod rece sau într-un mod în care îi cuceresc cu atitudinea mea, cu inteligența mea, dar și cu faptul că mă pun în valoare în momentul de față, pentru că acum cred în mine, acum știu că doar eu pot să atrag în viața mea anumite circumstanțe ca să ies aici pe plus, să ies pe câștig. Da? Foarte interesantă e, foarte interesant. Hai să clarificăm, să vedem care e treaba aici cu pajul de monede, în primul și în primul rând, ca situație, da? Hai să vedem cu ce vine pajul de monede. Foarte multe cărți, nu vrem atâtea. Eremitul și 8 de cupe. Eu cred că la foarte mulți dintre voi, pajul de monede ne arată de fapt că tu cauți altceva în momentul de față. Până acum ai căutat într-un sens anume, ai căutat pe un drum anume doar, dar drumul ăla nu te-a dus nicăieri. Și acum e ca și cum resping același drum pe care am mers întotdeauna și caut un alt drum. Încerc altfel. Încerc să fac altfel lucrurile în viața mea. Nu le mai fac la fel cum le-am știut până acum, cu toate că până acum mi-a mers bine, a fost zona mea de confort, a fost, nu știu, era ok, într-un fel sau altul, o obișnuință de a rezolva lucrurile în viața mea într-un fel anume sau de a căuta un drum într-un fel anume. Ei bine, acum vreau să fie altfel. Și Fecioara se pune aici să caute o altă alternativă, îmi vine să spun. Foarte interesant. Hai să vedem ce-i cu magicianul, această încredere sau credință că tu poți, probabil, să-ți construiești viața pe care ți-o dorești. Cu magicianul avem foarte mult potențial să creăm ceea ce noi vrem. Ne apropiem de suita completă de monede. Aici avem și cavaler, avem și paj, ne lipsește domnul rege de monede, regina de monede și avem și celelalte două regine. Ne mai lipsește o regină care să ne spună că ai ajuns sau vei ajunge în energia împărătesei. Avem îndrăgostiții. Deci, în mintea ta, ce vedem este, eu aș spune, destul de multă coerență și destul de multă claritate în ce îți dorești tu în viața ta. Încrederea este în tine și doar în tine. Te văd foarte încrezător și dar este încrederea aia în care eu știu că indiferent ce decizie voi lua, va fi o decizie bună pentru mine. Asta este atmosfera pe care o vedem în mintea ta. Da? Nu te vei baza pe nimic care să te scoată din realitatea ta. Realitatea ta este una de potență, că vei putea face absolut orice, indiferent de decizia pe care o iei. Decizia pe care tu o vei lua va fi acea care trebuie să fie în concordanță cu realitatea ta. Dacă tu crezi că trebuie să fii la fel, să zicem așa, ca până acum, e alegerea corectă. Faci rai din ce ai.
Dacă tu crezi că că decizia trebuie făcută să nu mai fii cum erai înainte, da? Și să construiești altcumva, din nou, alegerea este cea corectă. Aici ți se spune că ai tot potențialul, indiferent de decizia pe care o iei, să fie cea corectă. Nu există greșeală, îmi vine să spun, sau eșec, sau modalitate să te înșeli singur. Nu există. Mintea e foarte clară și încrezătoare. Hai să vedem. În subconștient avem acest cavaler de monede, pași de spade care a sărit și 4 de spade. Încă te mai consumă ceva din câte observ, din punct de vedere mental, dar este subconștient. E ceva ce-ți scapă, probabil. Mie vine să spun că tu știi ca la carte cum trebuie să faci sau care e pasul următor pe care trebuie să-l faci în viața ta, dar mintea ta tot în alertă te menține, fără să-ți dai seama. Chiar dacă tu știi, următorul pas e ăsta, dar agitația interioară sau subconștientă există. Da? Nu văd nimic de rău aici care să-mi atragă atenția să mai spun altceva în plus. Da, nu știu neapărat dacă are legătură, dragii mei, cu iubirea aici și având acest mesaj de iubire romantică și fericire. Pentru unii dintre voi ar putea să fie, mai ales pentru cei singuri, ar putea să fie faptul că puteți cunoaște pe cineva de care să vă îndrăgostiți sau deja aveți pe cineva de care v-ați îndrăgostit sau cealaltă persoană îndrăgostită de voi, da? Aici poate fi o conotație de genul ăsta și tu să ai bătăi de cap așa și să zici ce Dumnezeu fac și încerci să păstrezi aparențele, da? În acea relație ar putea să fie. Dacă este cazul tău acesta, vedem că există o diferență mare de vârstă între voi și nu știu dacă e vorba că tu ești mai mare ca persoana cealaltă sau cealaltă persoană e mai mare ca tine și aici văd că tu alegi să respingi acea relație. Dacă e cazul că tu respingi această relație, ar putea să fie din cauza că tu ești persoana mai mică și celălalt mai matur și că cealaltă persoană este îndrăgostită de tine. Atenție, da? Poate că aici se spune nu-ți bate capul cu vârsta, pentru că nu are nicio legătură vârsta. Ar putea să fie unul dintre mesaje. Tu alegi să rămâi pe poziție de... Cumva vine să spun ce al meu e pus deoparte și persoana asta mai mare decât mine nu este ceea ce eu caut într-o legătură romantică. Și să fie, poate ai încercat să ieși la o cafea cu persoana asta, nu știu, ai încercat, dar totuși ceva în tine îți spune, ceva în mintea ta subconștientă îți spune că nu este. Nu e. Nu știu dacă e neapărat intuitiv. Nu cred să fie intuitiv. E pur și simplu un scut de apărare a minții tale care îți pune așa realitatea în față și îți spune, uite, asta e realitatea pe care tu o trăiești lângă persoana asta. Da? E mai mare ca tine, nu prea ai ce să faci cu el, ce faci cu el la bătrânețe, de exemplu, da? La bătrânețe, peste 10 ani, 20 de ani, pentru că diferența de vârstă între voi ar putea să fie destul de mare. Adică unul să aibă, nu știu, poate fi o diferență de 15 ani, 20 de ani. Hai să nu dăm vârste, dar ar putea să fie destul de mare, da? De la 10 la 20 de ani ar putea să fie diferența dintre voi. Și asta nu te satisface, bineînțeles, și mintea ta subconștientă îți pune pe tavă situația așa cum este ea, da? Și tu, automat, scutul tău de protecție este, eu nu mă bag în așa ceva. Da. Acum,
dragii mei, nu e nici rău, nu e nici bine. Acum fiecare dintre noi știm, instinctiv știm ce vrem. Nu avem de ce să păstrăm aparențe. Aici e vorba despre asta. Dacă tu păstrezi aparențele, că cealaltă persoană e îndrăgostită de tine, îți face declarații, nu știu, habar n-am, îți zice că ești persoana care îl face sau face cea mai fericită pe lumea asta, tu n-ai de ce să păstrezi aparențele și să încerci să îi răspunzi cu aceeași monedă dacă tu nu ești satisfăcut cu diferența de vârstă între voi sau nu te regăsești în acest tip de relații, da? Și ca și cum nu te îngrijora că asta e, da, apare totul negru și poate ți-e rușine cumva să spui, dar aici e vorba despre tu du-te către liniște, nu-ți face griji că până la urmă fiecare dintre noi trebuie să ne asumăm că dacă ne îndrăgostim de cineva nu înseamnă că ne și corespunde, da, înapoi acea îndrăgosteală, că poate câteodată ne îndrăgostim de cineva care nu este îndrăgostit de noi, da? Și ar putea să fie această imagine, aceste mesaje ar putea să fie pentru una dintre categoriile de fecioare, da? Bun, hai să vedem ce cu 5 de cupe din trecut. Rege de cupe. Și cavaler de cupe. Acum, pentru cei singuri despre care vorbeam acum câteva secunde, dragii mei, probabil că, după cum am simțit să transmit mai devreme, probabil că voi ați ieșit cumva cu persoana asta la o cafea sau ceva și din nou vedem aici, probabil, invitație, vedem amabilitate, vedem căldură din partea acelei persoane și totuși, nu. Deci a fost aici un fel de, da, e blând, e nu știu, cu minte, nu știu, drăguț, atent, amabil, nu știu, are foarte multe lucruri frumoase, dar pe mine nu mă plinește, nu e pentru mine persoana asta, indiferent de comportamentul pe care îl avea față de tine, da? Pentru voi cei singuri. Pentru cei care ați avut relații dezamăgitoare în trecutul vostru din punct de vedere emoțional, probabil că în ultima perioadă ați trăit destul de pe negativ, da? Din punct de vedere emoțional. E ca și cum indiferent de invitațiile care veneau către voi, din punctul vostru de vedere erau întotdeauna refuzuri, pentru că nu vă simțeați pregătiți să intrați în altă relație. Acum vedem că energia s-a schimbat, dar este o energie pragmatică și încrezătoare și altfel, da? De foarte mare încredere în propria ta persoană. Cumva e ca și cum trecutul emoțional pe care l-am avut în ultimii ani, da? L-am lăsat acolo, nu vreau să-l mai car după mine. De acum înainte vreau să fac lucrurile altfel pentru partea mea emoțională. În primul și în primul rând crezând în mine. Hai să vedem ce cu regina de spade. 7 de cupe și pași de cupe, foarte multe cupe la voi aici. În principiu nu ieșise nicio cupă și acum ies numai cupe, ca să vezi. Aș spune că dacă tu ai trăit momente urâte din punct de vedere emoțional, dezamăgiri, în dragoste, trădări, de ce nu ai aici cu 5 de cupe, faptul că atitudinea ta s-a schimbat și încrederea în tine crește pe zi ce trece mai mult, pe viitor ce vedem este că tu vei fi cel care instinctiv, îmi vine să spun, atenție, instinctiv, vei ști să detectezi
Cine vine aici cu, cum se zice, cu intenții de vrăjală, le vei tăia macarona foarte repede. Tu vei ști. Pentru că tu ai experiențe din punct de vedere emoțional. Și nu-ți vor lipsi ofertele. Vreau să rămână clar că nu-ți vor lipsi ofertele. Vei avea la un moment dat probabil atât de mulți pretendenți sau invitații cel puțin, încât o să trebuiască să fii foarte ferm pe poziție și să zici: băi, ia gata cu prostiile, mă, că vă văd că sunteți toți o apă și un pământ cumva aici. Toți vreți doar vrăjală, toți veniți doar cu o intenție și vei fi pe post de tăieri de macaroană, ca să zicem așa. Pentru că, insist, ai mult mai multă încredere în tine. Acum, să încercăm să nu cădem în extreme, pentru că există foarte mult extremism în Regina de Spade. Ea este foarte taie macarona și e foarte critică. De ce? Pentru că în trecut a suferit. Regina de Spade cândva a fost o persoană iubitoare, care i-a fost călcată inima în picioare, să zicem așa, a fost trădată și așa mai departe, a suferit, cunoaște suferința Regina de Spade și cade în cealaltă extremă de răceală, în care zice: nu vă mai apropiați de mine că vă tai capul. Da. Nu, nici extreme de genul ăsta. E ca și cum ți se spune: Doamne, dă-ți voie să și visezi, dă-ți voie să ai parte și de romantism în viața ta, chiar dacă e doar o chestie superficială. Dă-ți voie să experimentezi. Pajul de cupe este un visător. Aici îl avem lângă șaptele de cupe, care este o imaginație extraordinar de bogată între ale iubirii. Dă-ți voie să visezi cu ochii deschiși, dă-ți voie să încerce lumea să te cucerească, dă-ți voie să mai simți din punct de vedere emoțional. Nu fi atât de extremist încât să tai macarona din start. Da, este foarte ok să fii în poziție de pragmatism în care să zici: la mine nu vii cu vrăjel de 2 lei pentru că n-ai cum să intri în viața mea, dar nici să tai macarona de tot și să nu te bucuri un pic de măcar, nu știu, să nu te bucuri măcar un pic de ale iubirii, chiar dacă este doar din punct de vedere superficial, să fie doar sexual sau nu știu, dă-ți voie să experimentezi, da? Viața nu e doar despre seriozitate și vezi, Doamne, caut, nu știu, iubirea perfectă, să fiu fericit și păstrez aparențele că eu sunt aici o persoană foarte serioasă, matură, am și o vârstă, nu pot să fiu așa cu un copil cu capul nori. Lasă aparențele când e vorba despre de ce să nu visăm, de ce să omorâm copilul nostru interior și să nu mai simțim nimic decât, vezi, Doamne, că avem, din punct de vedere pragmatic, sunt o persoană de, cum e cazul meu, de exemplu, am 46 de ani, trebuie să-mi pun, nu știu, sacul în cap și să nu mă mai vadă nimeni că am și eu dreptul să simt sau să mă mai să mai intru așa, să, cum se zice, să flirtez cu anumite persoane, da? Despre asta e vorba. Mă refer la cei singuri. Concluzia. Regina de Bâte. Foarte frumoasă Regina de Bâte. Eu iubesc Regina de Bâte și nu mă satur să spun că o iubesc. Wow, foarte interesantă combinație, 7 de monede, 5 de monede, 3 de spade. Acum, Regina de Bâte, fiind concluzia acestei talări, este o concluzie foarte pozitivă, pentru că Regina de Bâte este acea persoană care știe ce merită, nu se înjosește,
sau nu se vinde pe mai puțin, dacă vrei. Nu-i pasă ce crede lumea despre ea. Simte foarte multă vitalitate. Vrea să aibă parte de lucruri incitante în viața ei. În cazul în care nu cădem în această extremă foarte extremă sau extremistă, da? Unii dintre voi puteți să ajungeți în această concluzie în care să ziceți ok, nu mă interesează nimic din ce zice lumea și ce am zis mai devreme. Adopți această poziție a reginei de bâte în care spui eu sunt propriul meu stăpân, eu pot să-mi fac viața așa, să-mi trăiesc viața așa cum eu consider că este ok pentru mine, pentru că aici avem o amestecătură de energii foarte interesante pentru voi, fecioarele mele frumoase. Nu vreau să mă axez, insist, nici pe cupluri, nici pe cei singuri, nici pe iubire, nici pe nimic altceva, ci pur și simplu pe tine ca persoană. Dacă reușești să ajungi în această energie a reginei de bâte, în care tu să fii cel care taie și spânzură în viața ta, dar fără să fie doar o aparență, ci să fie și vreau să trăiesc într-adevăr după propriile mele principii și modalitate în care eu văd ce rezultate îmi doresc în viața mea. Aici avem așa, această carte a ieșit primă și restul erau, uite așa, în spatele ei. Tot ceea ce tu, când suntem în poziția reginei de bâte și spunem nu mă mai interesează ce zice lumea sau ce am trăit sau negativul, nu mă mai interesează negativul, eu vreau alte rezultate în viața mea și de aia adopt această poziție a reginei de bâte, analizându-mi trăirile trecute, dezamăgirile, doar pentru că eu am fost așa o persoană care, probabil, nu știu, foarte serioasă, analitică, am avut așteptări de la cei din jurul meu și întotdeauna de câte ori am avut așteptări, rezultatele au fost unele dezamăgitoare și de data asta nu mai am așteptări. Regina de bâte nu așteaptă nimic de la nimeni. Ea doar analizează să vadă dacă ce vine către ea este sau nu în concordanță cu energia sau cu dorințele ei. Și este clar că ceea ce tu vei analiza este partea de așteptări. Nu vei avea analiza acestui trecut pe care nu-l mai vrei în viața ta și vei investi, probabil, mai mult în tine ca să știi să faci față, indiferent dacă pe viitor vei mai avea parte de dezamăgiri, de, nu știu, părăsiri, dacă vrei, de singurătate, să știi să le gestionezi într-un fel sau altul. Despre asta e vorba. Investiții în propria persoană ca să poți gestiona absolut tot ce apare în viața ta. Că e bun, că e rău, să știi să gestionezi. Ai nevoie de anumite investiții, dar eu aș spune că tu ești conștient, pentru că magicianul pe partea noastră conștientă ne face să fim foarte hai să spunem așa, încrezători, după cum am zis, în propriile noastre forțe. Nu știm de unde avem această forță mentală și interioară, dar o simțim. Da? Cam asta este ideea. Aș spune că luna septembrie este o lună în care fecioarele nu trebuie să mai păstreze aparențe, ci pur și simplu să se deschidă către lucruri pozitive, lucruri care să-l facă să se simtă fericiți, indiferent că e vorba despre iubire sau despre pur și simplu în viața de zi cu zi eu vreau să trăiesc fericit. Da? Caut acea fericire. Nu o caut în exteriorul meu, o caut în a o construi în mine cu toată încrederea în persoana mea. Da? Eu sunt propriul constructor al fericirii mele. Hai să vedem. Uite așa. Da. Avem personaje de la curte foarte multe. Adică regi, regine. Avem paji.
care ne arată extreme. De la mic, un mare salt la mare, da? De la paj de monede la cea mai înaltă regina de monede, de la paj avem rege de cupe, avem regine și așa mai departe, da? Deci vorbim despre un salt în viața unora dintre voi care în sfârșit începeți să credeți în propriile voastre forțe și să vă construiți singuri fericirea. Atât. Despre asta e vorba în luna septembrie pentru voi. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao!